Presărate pe covriși, chifle de burgeri sau în salate, semințele de susan trec adesea nebăgate în seamă. Sunt foarte mici și se pierd printre alte ingrediente. Totuși pot fi un adaos valoros în alimentația ta, deopotrivă pentru gust, dar și pentru nutrienți. În acest clip îți voi vorbi despre proprietățile acestor semințe mărunte și cum să le folosești în bucătărie. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Susanul este una dintre primele culturi oleaginoase pe care oamenii le-au integrat în alimentație. Bogate în proteine și grăsimi, semințele de susan sunt nu doar foarte gustoase, ci și foarte sănătoase, având proprietăți antioxidante, antiinflamatorii, de reducerea colesterolului și de protecția inimii, ficatului și rinichilor. Cele mai des întâlnite sortimente de semințe de susan sunt cele albe și negre. Pe lângă ingredient de decor, susanul se folosește în cantități mari la anumite dulciuri, ca de exemplu batoanele de susan cu miere, în pasta de susan, tahini sau sub formă de ulei. Hai să vedem care sunt beneficiile pentru sănătate ale acestor semințe. Sunt bogate în grăsimi sănătoase. Contrar a ceea ce cred mulți, grăsimile sunt foarte importante pentru organism și nu ar trebui să ne ferim de ele. Asta cu condiția să alegem cât mai des grăsimile sănătoase, cum sunt și cele din semințele de susan, peste 80% fiind polinesaturate și mononesaturate, ceea ce e de bine. Sunt o sursă bună de proteine. Despre proteine poate ști deja că reprezintă un macronutrient esențial pentru sănătate. Sunt implicate în multe procese metabolice, susțin imunitatea, contribuie la dezvoltarea masei musculare. Dintre aminoacizi, semințele de susan sunt bogate în metionină și cisteină, dar au puțină lizină, prezentă mai mult în proteinele de origine animală. Această lipsă poate fi compensată de către vegani și vegetariani prin consumul de năud sau fasole. 3 linguri de semințe de susan, câte 30 de grame, asigură circa 5 grame de proteine. Pentru a maximiza disponibilitatea proteinelor, consumă semințe de susan decorticate și prăjite, deoarece astfel se reduc oxalații și fitații, compuși care îngreunează absorția proteinelor. Sunt surse de fibre. Fibrele sunt foarte folositoare pentru tranzitul intestinal și sănătatea aparatului digestiv, scad riscul de diabet tip 2, protejează împotriva bolilor cardiovasculare și a unor tipuri de cancer. Semințele de susan te pot ajuta să-ți atingi doza zilnică de fibre, care este de 25 de grame pentru femei și 38 de grame pentru bărbați, luând în calcul un consum zilnic de 2000 de kilocalorii. Aceeași porție de 30 de grame de semințe de susan îți oferă circa 3,5 grame de fibre. Conțin minerale și vitamine. Dintre vitaminele prezente în semințele de susan se remarcă vitamina E, vitamina A, vitaminele B. Vei găsi și potasiu, fosfor, magneziu, calciu, sodiu, fier, zinc, mangan. Totuși, din cauza antinutrienților de care am amintit deja, oxalați și fitați, absorpția este diminuată. Prin înmuierea, prăjirea sau încolțirea semințelor se poate crește biodisponibilitatea mineralelor, astfel că acestea pot fi absorbite în cantitate mai mare de organism. Au efect antioxidant. În general, asociem antioxidanții cu fructele, însă și semințele de susan au un efect antioxidant, protejând corpul de radicali liberi. Unii cercetători susțin chiar că activitatea antioxidantă a susanului este mai mare decât cea a unor fructe precum mere, rodii, banane și citrice, datorită celor 16 compuși polifenolici. Pot reduce colesterolul. Consumul de grăsimi polinesaturate și mononesaturate, cum sunt cele din semințele de susan, a fost asociat cu scăderea colesterolului LDL în comparație cu un consum ridicat de grăsimi saturate, cum ar fi cele din un, carne grasă, smântână, ce crește riscul de boli de inimă. Pot proteja sănătatea inimii. De efectele benefice asupra sistemului cardiovascular sunt responsabili mai ales acizii grași polinesaturați și vitamina E, despre care studiile au arătat că reduc hipertensiunea arterială și riscul de boli de inimă. Se introduc ușor în alimentație. Pune semințele de susan în salate, în supe și în alte preparate cu pește, carne, legume. Pentru un gust mai bun și o textură mai crocantă, le poți rumeni puțin înainte. Dacă îți place să coci pâine acasă, le poți adăuga în aluat sau deasupra preparatului. Folosește pasta de susan la prepararea humusului, ca ingredient în sosuri și dressinguri pentru salate sau chiar întinsă pe o felie de pâine cu puțină miere deasupra. Ține cont că pasta de susan este foarte calorică, așa că nu exagera, mai ales dacă vrei să slăbești. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi!